seara asta vă cântă doar la chitară, nu vă cântă și cu vocea, e ceva mai bine. Doamne, domnișoare și domnilor, la chitară, Trif George! Pentru că a venit de la Arad, ești obosit, ești bine? Toate bune, da? Doar un pic obosit, stai să te aranjezi, să te vadă toată lumea aici că ești bine, așa, gata. A tras la sală în ultima perioadă, e în formă maximă. Doamne, domnișoară și domnilor, la bas în seara asta, Alexandrici! Cel mai cubanez, cel mai tropical, cel mai cubanez, e român toată ziua, să știți. A dat examenul la alumn de cetățenie și l-a luat, chiar dacă nu le-a nimeni, l-a luat. Deci este tocilarul echipei, asta vreau să vedem. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, la clap pe seara asta și din când în când și la microfon când vă spune că nu mai bea, îl avem pe Omar! Fiți atenți! Există pe scena asta cineva care cântă absolut minunat. Absolut.